Bine ați venit în orășelul meu de pe Blockcraft 3D, așa se numește jocul. Seamănă cu Minecraft. De aceea am scris rândul trecut Minecraft, dar este Blockcraft 3D. Așa, între timp eu am mai intrat și în orășel și am mai pus aici niște floricele, așa, în joacă. Dacă doriți să vedeți și alte clipuri de ale noastre, inclusiv FNAF, da? Intrați pe Epic Gaming. Aveți acolo un playlist în engleză, numai cu FNAF. Și dacă vreți să vă amuzați, intrați și pe Motanelul și Puiuletele. Vă pun link în descriere. Hai să mai vedem ce mai adăugăm aici, dacă nu mai tăiem. Aseară am jucat jocul și m-am amuzat teribil că am văzut că pot pune și felinarul acesta drăguț, după cum ați văzut. Da, nu știu ce reușesc eu să fac la casa asta aici. Ia să punem mai departe cam ce ar urma după fundație. Că nu pune și înăuntru, ha? Am impresia că trebuie să sparg pe aici ceva. Ia să ne căutăm noi. Aș vrea să caut ceva de spart, dar nu prea știu exact unde. Un ciocan, ceva. Nu, adică nu știu, nu că nu prea știu. Că toate astea sunt blocate.
Să mai facem o fundație. Nu știu exact ce o să-mi iasă, pentru că, după cum vedeți, ăsta nu l-am pus bine aici. Încerc totuși să păstrez o linie dreaptă. Ups! Acolo. Deja am pus pălea care nu trebuiau în partea aia, unele. Prea departe. Mai aproape. Bun, ia să ne mai punem noi. Nu, nu e bine așa, că el văd că plasează, oricum aș mișca. Eu mă obișnuiesc acum cum să mă joc în orașul de construit căsuțe. După cum vedeți, eu nu am mai jucat așa ceva, jocul ăsta, și deci mi-este foarte greu acum. Că nu știi, voi care ați mai jucat jocul ăsta, deja observați anumite stângăcii ale mele. Dar nu e nicio problemă, că așa se învață.
Ok. Mi-am făcut aici o intrare mică. O să mai continuăm împreună și data viitoare ca să terminăm construcția asta. De-abia între timp mă mai obișnuiesc și cu jocul. Vă mulțumesc pentru vizionarea acestui clip și nu uitați să intrați și pe Motanelul și Puiuletele pentru clipuri amuzante și jocuri și pe Yepy Gaming dacă doriți să vedeți FNAF-ul. Toată seria FNAF este pe Yepy Gaming în engleză. Eu v-am pupat și rămâneți aproape. Pa, pa!